Cimbrul este unul dintre cele mai bune remedii pe care le avem la îndemână pentru tratarea simptomelor unei răceli. Are proprietăți antimicrobiene, antiseptice și antioxidante. Două studii preliminare au confirmat faptul că cimbrul poate ajuta la tratarea bronșitei și a tusei și Comisia Germană a aprobat utilizarea acestei plante în tratamentul acestor afecțiuni. Împreună cu mirea și lămâia, se transformă într-un adevărat medicament de casă, atât pentru adulți cât și pentru cei mici. Cimbrul are și efecte energizante puternice. Iată rețeta pentru prepararea acestui remediu minune cu cimbru. Spălați bine lămâia și tăiați-o felii. Puneți feliile într-un borcan de sticlă și acoperiți feliile cu mierea de albine. Mărunțiți crenguțele de cimbru într-un ibric și turnați peste ele apă. Dați focul la mare până începe să clocotească, apoi reduceți focul și lăsați cimbrul să fiarbă până când lichidul scade la jumătate. Lăsați apoi ceaiul să se răcorească și strecurați-l, eliminând crenguțele și frunzele. Turnați ceaiul în borcan peste lămâi și amestecați bine cu o lingură. Puneți capacul și păstrați borcanul în frigider. Rezistă până la o lună de zile. Mierea de albine ajută la macerarea lămâilor și la extragerea sucului. Se poate consuma câte o linguriță de mai multe ori pe zi. Ideal ar fi să consumați ca atare. Dacă îl veți pune în ceai, temperatura ridicată va distruge nutrienții din miere și lămâie. Siropul este foarte aromat și plăcut la gust, chiar și pentru copii. Nu aruncați feliile de lămâi, mâncați-le ca atare. Atenție! Cimbrul poate crește riscul sângerărilor la persoanele care iau medicamente pentru subțierea sângelui. De asemenea, datorită efectelor similare estrogenului în corp, cimbrul trebuie evitat de persoanele care suferă de boli hormonale sau urmează un tratament cu hormoni sintetici. Beneficiile ceaiului de cimbru. Cimbrul este cunoscut pentru a trata bolile respiratorii, cum ar fi tusea sau bronșita. Un studiu a scos în evidență eficacitatea uleiului esențial de cimbru, combinat cu frunze de iederă pentru a calma persoanele care suferă de bronșită și tuse. În plus, compușii săi antibacterieni ajută la eradicarea agentului patogen pentru o vindecare rapidă. Pentru a ameliora perioadele dureroase din timpul menstruației, nu este nimic mai bun decât să bei o ceașcă de ceai de cimbru. Compușii săi antispastici fac posibilă eradicarea disconfortului menstruației și, în același timp, stabilizarea stării de spirit datorită carvacrolului pe care îl conține și care are efect pozitiv asupra activității neuronilor pentru o senzație de bine. Datorită efectelor sale antiinflamatoare, cimbrul poate trata constipația, balonarea, precum și crampele stomacale și problemele inflamatorii gastrointestinale. Pe lângă efectele sale antibacteriene, ajută la eliminarea paraziților din stomac pentru o digestie mai bună. Se dovedește că o tinctură de cimbru ajută la combaterea bacteriilor care cauzează acnea. S-a dovedit că provoacă mai puține efecte secundare decât majoritatea soluțiilor farmaceutice care conțin peroxid de benzoil pentru tratarea afecțiunilor pielii. Relatează allforromania.ro.